Bun venit la Castelul de Dulciuri, o fortăreață magică de marshmallows și licorice, unde fiecare aromă de dulciuri strălucește. Dar într-o zi, problemele au început să apară în țara dulciurilor. În umbra liniștită a pădurii de bomboane, Bitter Bumble se simțea exclus. De ce nimeni nu mă observă? Se întreba el. Poate că amărăciunea mea poate schimba lucrurile. Cu o mișcare a baghetei sale, Bitter Bumble a început să transforme lumea într-una amară. Cândva, dulcele castel de dulciuri a devenit plictisitor, iar creaturile de dulciuri au simțit schimbarea. Dar pisica albastră și câinele galben știau ce să facă. Trebuie să găsim sursa acestei magii amare și să restabilim echilibrul, a spus pisica albastră. Călătoria lor i-a purtat prin pajiști magice și păduri pline de minunății de dulciuri, dar au observat urme de amărăciune care pătrundeau în lumea odinioară strălucitoare. Mai întâi au înfruntat labirintul de licorice, unde fiecare cotitură ținea o pistă, pistele lăsate de Bitter Bumble, care dezvăluiau dorința lui de a fi observat. Fiecare pistă le-a amintit că diferențele pot crea armonie. Următorul, livada de bomboane, i-a testat înțelegerea cu ghicitori despre prietenie și acceptare. Învățăm cum să amestecăm toate aromele, a spus câinele galben, clănțănind din coadă. În cele din urmă, i-au găsit pe Bitter Bumble, singur în pădurea umbroasă, bagheta lui amară stinsă și inima grea. De ce ai transformat lumea într-una amară? A întrebat pisica albastră. Voiam doar să fiu observat. Credeam că amărăciunea mea nu conta, a spus Bitter Bumble. Fiecare aromă are locul ei, a spus pisica albastră. Amarul poate face dulcele și mai bun. Împreună au amestecat amarul cu dulce, restabilind echilibrul și armonia în castelul de dulciuri. Bitter Bumble a învățat că amărăciunea lui adăuga ceva special la dulceață. Castelul de dulciuri strălucea mai mult ca oricând, un amestec perfect de arome îmbrățișat de toți. Și astfel, prietenii s-au întors acasă, inimile lor pline de lecția dulce. Fiecare aromă face lumea completă. În castelul de dulciuri, bunăvoința și acceptarea au adus amestecul perfect de dulceață. Sfârșit!